Doritorii de senzații tari sunt așteptați să experimenteze ridicările ancorate cu balonul cu aer cald. Oamenii se vor putea bucura de un astfel de zbor din luna februarie. O astfel de experiență a fost trăită astăzi de câțiva colegi din presă la Craiova. E frică? Nu, nu e frică, nu. Ai emoții? Prima dată am avut emoții, însă m-am acomodat cu altitudinea și m-am lăsat furată de peisaj. Am admirat peisajele din balon și chiar a fost o experiență inedită. Proiectul se adresează atât oamenilor care vor dori să facă plimbări cu balonul, cât și companiilor, ONG-urilor, operatorilor de turism, persoanelor care dețin spații de cazare sau turiștilor. Au fost realizate zboruri ancorate în 10 orașe din România și 10 orașe din Bulgaria, însumând peste 120 de ore de zbor ancorat și 200 de ore de zbor libere. În România am avut zboruri ancorate la Drobeatul din Severin, Craiova, Bechet, Caracal, Filiaș, Turnu Măgurele, Constanța. Cei care vor opta pentru un zbor cu balonul cu aer cald trebuie să știe care sunt avantajele unei astfel de călătorii. Zborul este într-adevăr plăcut, sigur și cu totul și cu totul inedit. Vă așteptăm de fiecare dată pe voi și pe cei cărora transmiteți acest mesaj să veniți să zburați cu balonul cu aer cald. Cei care au implementat proiectul au avut nevoie de ajutorul specialiștilor Aeroclubului Craiova. Acest balon cu aer cald este primul în Craiova și sper să dezvoltăm și acest sector. Craiova, după cum bine știți, are două sectoare, planorism și parașutism. O să încercăm să implementăm și zborul cu balonul. Este ceva nou în oraș. Termenul de implementare a proiectului se va finaliza în acest an, în luna februarie. Fiecare balon, unul aflat în Craiova și unul în Vidin, Bulgaria, a costat aproximativ 53.000 de euro.